bine v-am găsit din Bansko, Bulgaria. Este prima zi de dat din următoarele 5, așa că o să încerc să documentez cât mai mult vacanța asta. O să fie un video destul de special și sper să vă placă și vouă. Așa că, ce să mai zic, hai să dăm start vacanței! Hai să-i dăm prima tură! Bansko este cea mai cunoscută și cea mai mișto stațiune de schi a bulgarilor. Are 48 de kilometri de pârtii, cu pârtii de începători albastre, pârtii intermediare roșii, dar și pârtii pentru avansați care sunt negre. Cea mai cunoscută pârtie neagră este Tomba, unde se țin și destul de multe concursuri de slalom. Stațiunea nu este foarte mare, dar ai foarte multe locuri unde să mănânci. Sunt multe taverne, mehane, cum le numesc bulgarii, unde de obicei mănânci mâncare tradițională bulgărească, dar dacă ai chef și de altceva, sunt și restaurante mai moderne, unde poți să mănânci burgeri, pizza, paste, deci ai multe locuri din care poți să-ți alegi în funcție de preferințele tale. Sunt multe magazine cu echipamente sportive de iarnă, așa că nu știu, dacă vrei să-ți cumperi ceva, un echipament de iarnă, nu știu, o cască, niște mănuși, ochelari, o placă, schiuri, ai multe locuri de unde poți să-ți alegi. Bansko are chiar și viață de noapte, sunt 3 sau 4 pub-uri foarte, foarte drăguțe în centru, cu seri de karaoke, cu muzică live. E o atmosferă foarte, foarte mișto. Este și un après-ski, chiar la baza pârtilor și, practic, după ce s-a terminat ziua de schi, poți să te oprești acolo să bei ceva, o bere, un suc. Sunt foarte mulți care se opresc acolo la 4:30 când și-a terminat programul gondola. Se opresc acolo și dacă te duci, să zicem, la ora 10-11 seara, te duci din nou la après-ski, o să vezi că sunt foarte mulți încălțați în clăpari, în buți. Deci e clar că ăia au ajuns acolo la 4:30 și n-au mai plecat, au rămas acolo, nici s-au mai schimbat, nici n-au mai ajuns în cameră, au rămas la après-ski-ul ăla, dar e o atmosferă foarte, foarte mișto, atât înăuntru cât și afară. Partea mișto la Bansko este că sunt destul de multe intersecții unde se întrepătrund mai multe pârtii, de exemplu cum este aia de acolo. Așa că dacă stai doar pe partea amenajată și nu te duci deloc off-pist, tot nu te plictisești, chiar ai multe pârtii din care să alegi și na, e altceva, e foarte mișto. Eu vin în Bansko de mai bine de 10 ani, bine, cu mici pauze, de exemplu pauza a fost anul trecut, pentru că din cauza COVID-ului nu am reușit să ajung și în fine am făcut vacanța de schi în România, dar în principiu cam aproape în fiecare an am venit aici la Bansko. Anul ăsta am avut parte de o zăpadă foarte bună, de pârtii foarte bune. Nu a fost powder, dar pârtile au fost amenajate foarte bine, fără gheață, fără pietre. Mai ales în prima parte a perioadei în care am stat. În a doua parte a perioadei, spre final, așa, începuseră să se mai strice puțin pârtile, dar în principiu au fost foarte, foarte ok. A fost mișto că am avut parte de toate condițiile meteo în astea 5 zile, ne-a dat muntele tot ce a avut. Am avut parte și de soare, și de ninsoare, și de vânt, și de zile mai călduroase, și de zile mai friguroase. Am avut parte de tot acumul. Ca să ajungi să te dai pe pârtii, în primul și în primul rând trebuie să iei gondola 2 stații până la 1600 de metri, până la stația Bandeița. De acolo, de la Bandeița, încep telescaunele și teleschiurile, care sunt 11 la număr, dacă nu mă înșel. Și practic de aici poți să începi să te dai pe pârtii. Ideea este că ele fiind atât de multe, nu stai la coadă deloc. Adică, să zicem, maxim stai 5 minute, dar asta într-un caz extrem. Dar altfel, chiar nu stai la coadă absolut deloc. Ca să ajungi la Bandeița, cum am zis mai devreme, trebuie să iei gondola 2 stații din oraș. Problema este că aici de obicei se face o coadă foarte, foarte mare. Cam aproape în fiecare an în care am fost, coada a fost enormă. Am stat chiar și 2 ore la coadă ca să luăm gondola.
dar, cum am zis mai devreme, coada se face doar aici, jos în oraș. Odată ce ai ajuns sus la altele scaune, nu mai ai problemă, nu mai stai la coadă deloc. Și în fine, anul ăsta, la fel, nu știu ce s-a întâmplat, dar coada din nou a fost foarte mare și nu am mai avut răbdare să mai stăm. Așa că am rugat șoferul de la hotelul la care am stat să ne ducă cu mașina, cu microbuzul până sus. Și da, sunt mai multe hoteluri care fac chestia asta, în sensul că în loc să te ducă doar până la gondolă, dacă îl plătești mai mult, te duce până sus ca să nu mai stai la coadă. Și na, dacă ajungeți și nu vreți să stați, să știți că este și asta o opțiune. Dar, din nou, trebuie să vă pregătiți pentru că o să plătiți puțin mai mult. Bun, prima impresie, părțile se prezintă foarte, foarte bine. Nu sunt pietre, sunt porțiuni cu gheață foarte, foarte mici, nesemnificative, nu sunt dâmburi, părțile sunt amenajate foarte bine. E multă zăpadă, chiar a nins acum o săptămână, din câte mi-aduc eu aminte, și a nins destul de tare. Se vede chestia asta sus. Cred că stratul de zăpadă atinge 1,80 m, dacă nu mă înșel. Este un pic aglomerat, un pic mai mult. Noi am venit în perioada asta în februarie, că am zis că nu este vacanță în România, dar aparent este vacanță la britanici. Se vede chestia asta pentru că sunt foarte mulți britanici aici la schi, dar oricum mi-era foarte, foarte dor de Bansko. Wow! Hai să mergem să ne mai dăm. Eu m-am dat atât pe pârtii cât și off-pist, dar în fine n-am avut parte de powder, erau destul de multe șleauri făcute printre copaci pentru că se dăduseră destul de mulți pe acolo, dar măcar a fost suficientă zăpadă încât să mă pot da puțin off-pist. Hai să-i dăm puțin și pe off-pist printre copacii ăștia. Văd că s-au dat destul de mulți pe aici pentru că sunt foarte multe urme de plăci și schiuri. Nu mai este zăpada afânată, dar hai să vedem cum e pe aici. Wow, destul de aglomerat pe aici. Foarte multă lume. Aici se întâmplă multe accidente pentru că vin foarte mulți care se dau tare și nu au grijă la intersecție și sunt foarte multe accidente. Trebuie să ai mare grijă. Băi, nu sunt eu foarte familiară cu datul pe off-pist printre copaci, mai ales acum când nu este foarte multă zăpadă și au fost destul de mulți pe acolo, dar a fost fun. E așa mai challenging și mie îmi place din când în când să-mi întrec așa limitele, pentru că chiar nu sunt obișnuită deloc să mă dau pe off-pist. Dar așa, un pic, câte un pic, încep să învăț și devin mai confortabilă. Hai că eu am venit la Bansko și cu părinții mei, cu mama și cu tata, și ne-am nimerit în telescaun, doar noi trei. Ia, spuneți ceva. Hello! Asta este. Așa. Și acum că voiam să vă întreb cum vi se par părțile după o zi de dat, că aproape se termină ziua. Superbe. Da? Superbe, din toate punctele de vedere. Fără gheață, zăpadă multă, lume așa și așa, nu e foarte aglomerat și totul este super, nu? Super. Așa. Vremea excelentă. Să vedem cum o să fie zilele următoare, cred că se mai încălzește din ce am văzut, dar și azi e ok. Și e o mică problemă
Că tai, nu știu ce am vrut să zic. Nu mă, vreau să zic sus, mă. 2560, deci sus de tot. scaun. Da, sus de tot la Todor. Deci am avut senzația asta toți trei. Inițial am crezut că doar pentru mine este senzația. Nu vedeai pârtia, dar nu era ceață, dar era o lumină foarte ciudată. O lumină foarte, foarte ciudată. Era lăptos, așa. Lăptos și nu puteai să apreciezi, să nu vedeai pârtia. Te lua cu amețeală, parcă erau dâmburi. Am și luat un dâmb, am și sărit dâmbul. Da, gata, te duci în snowpark. Deci vii cu mine în snowpark, nu? Da. Data viitoare direct în snowpark. Păi te filmez. Să mă filmezi? Da. Mă filmezi. Bun, hai că terminăm ziua asta frumos pe drumul de vară. Bine, nu știu dacă se numește chiar drumul de vară, dar așa zic eu. Practic este un drum de 11-12 km care te duce până în stațiune, acolo de unde e gondola. Și practic de aici, la finalul zilei, ai două opțiuni. Ori te duci cu gondola jos până în stațiune, ori mergi pe drumul ăsta de vară. Un drum foarte, foarte ușor, lin, ca un drum de vară. Doar că pentru plăcari, pentru cei care se dau cu snowboard-ul, sunt anumite porțiuni drepte unde trebuie să dai mai tare, că altfel te oprești și trebuie să dai placa jos de picioare. Și, mă rog, partea un pic nasoală este că la finalul zilei, cum este acum, cred că ora 4, toată lumea se duce, practic, înapoi în stațiune și e destul de aglomerat, sunt anumite porțiuni mai strâmte, dar dacă ai grijă, e foarte, foarte fain, e așa de relaxare. Mamă, ce trafic! Haide! Pachet! Așa! Hai că am ajuns și în stațiune. Asta e ultima bucată. Mișto drumul ăsta. Mișto drumul ăsta. Fără gheață. Ca o poezie așa. Da, fără gheață. E multă zăpadă. Doar că mișto. Nu știu cum te-ai descurcat, că la un moment dat se încetinește. Nu, că i-am dat tare și nu a oprit. În a doua zi nu prea am filmat. Mă rog, am filmat ceva, doar că am filmat în modul timelapse și nu mi-am dat seama decât după ce s-a terminat ziua și n-am mai avut ce să salvez. Da, na, asta e, dacă nu mă uit și eu ce filmez și doar am apăsat pe rec. Asta e, am filmat în modul timelapse. Astăzi este ziua 3 de dat, este puțin mai cald, chiar fulgăie puțin și s-a înmuiat puțin zăpada, dar nu atât de mult încât să fie apoasă, e super de dat, chiar e mai bună ca în prima zi, așa că hai să-i dăm. În a treia zi am avut parte de ninsoare și nu ne așteptam la asta pentru că nu apărea deloc pe prognoză. Spunea ceva de genul că o să fie soare cu nori, dar uite că am avut parte și de câțiva fulgi. Bine, la un moment dat chiar sus de tot începuse ca lumea să ningă, dar nu a nins atât de tare încât să se depună un strat nou de zăpadă pe pârtii.
Dar oricum a fost drăguță priveliștea. Vreau să vă arăt ceva mișto la terasa asta unde de obicei ne oprim să mâncăm și să bem ceva atunci când facem o pauză. Au mai multe șurubelințe legate aici cu lanțuri, să nu pleci cu ele acasă. Și mi se pare foarte, foarte mișto ideea asta. Uite, și o cheie. Pentru că nu știu, dacă ai nevoie să strângi o legătură, ceva, să slăbește ceva la placă, la schiuri, poți să repari repede. Mi se pare foarte mișto ideea asta și voiam să vă arăt. Anul ăsta a fost mișto că a fost și snowpark-ul deschis. Eu am fost super mega entuziasmată când am aflat că este deschis, pentru că nu am avut ocazia până acum să merg într-un snowpark, pentru că noi nu prea avem așa ceva, sau în fine, dacă sunt destul de departe de București și pur și simplu nu am avut ocazia. Și acum chiar am fost super, super entuziasmată când am aflat. Cum am zis mai devreme, chiar dacă vin de mai mulți ani în Bansko, nu știu cum s-a întâmplat, chiar în perioada în care mergeam eu la schi, nu era deschis snowpark-ul. Dar acum, probabil pentru că a fost și mai multă zăpadă și am avut noroc, se pare că a fost deschis. Nu este un parc foarte mare, dar are vreo câteva chicăre, 2 boxuri, câteva railuri și e foarte mișto pentru începători mai ales. Dar clipuri din snowpark o să vi le arăt într-un video viitor. După ce o să-l postez pe ăsta, o să urmeze un video dedicat snowpark-ului, așa că stați geană pe canal pentru că o să vină clipul după ce o să postez pe ăsta. Astăzi e cam urât sus, cam bate vântul și e cam frigut și nu se duce atât de multă lume sus la Todorca. Dar eu vreau să mă duc pentru că vreau să mă duc în snowpark, iar snowpark-ul e situat cam la jumătatea dintre Todorca, adică punctul maxim, și terasa asta de aici. Și ajungi cu telescaunul ăsta care te duce sus. Bine, mai sunt și alte telescaune cu care poți să ajungi la snowpark. Dar da, partea de sus e destul de nasoală azi. După cum vedeți, nu se vede nici muntele. Este și ceață, ninge. Dar oricum este mai cald ca ieri. Doar aici în telescaun cam bate vântul și e friguț, dar când te dai jos e chiar bine. E o lumină foarte, foarte ciudată, în sensul că nu prea vezi pârtia, nu prea vezi dâmburile, vezi totul alb, e foarte ciudat. Dar avem parte de ninsoare astăzi și nu mă așteptam la așa ceva, pentru că nu apărea nimic pe prognoză. Dar uite că s-a pus ca lumea pe ninsoare. Sper să o țină până mâine sau până diseară, să se depună strana de zăpadă, ar fi foarte mișto. Da, eu trebuie să ajung undeva acolo e și Ligarnița, nu știu dacă se vede pe cameră, plus că este și ceață. Hai să-i dăm. Acolo trebuie să ajung. Acum se vede mai bine. Se pare că aici nu mai ninge așa tare, sau în fine sunt fulgi foarte, foarte mici. Super tură. Uite de acolo, din esul ăla, de acolo am venit eu. Oricum, dacă ziceam la începutul zilei că zăpada e foarte mișto pentru că s-a mai muiat, acum parcă s-a muiat prea tare și a devenit destul de apoasă, e grea așa, trebuie să
să apeși tare în genunchi atunci când virezi. Wow, bun, acum e timpul pentru o mică pauză. În a patra zi am avut parte de o vreme superbă, cu un soare strălucitor, nu pătea vântul, cerul era senin, chiar am fost sus la Todor ca să facem niște poze și am fost și inspirați, pentru că în următoarea zi, adică vineri, când era practic ultima zi de schi, a bătut vântul foarte tare, mai ales sus, nici măcar nu au mers instalațiile până sus în ultima zi. Hai că astăzi am venit până sus la Todorca, care este practic punctul cel mai înalt de aici din Bansko, are 2550 sau 2560 de metri. Astăzi este o zi superbă, avem soare din plin, bate vântul și voiam să vă arăt și vouă ce priveliște minunată avem aici. Woo! Bun, acum hai să mergem să ne dăm. Ce drăguț se vede Bansko de aici. E foarte senin astăzi și se vede tot orașul. Și mai este încă o săritură aici. Wow! Frumos! M-am băgat pe drumul ăsta de sub telescaun. Opa! Nu l-am încercat până acum. Voiam să văd cum sunt multe șleauri. Wow! Deci nu știu dacă se vede pe cameră, dar am fața atât de roșie, m-a super prins soarele azi. Deci că am venit la mare, nu la munte. Vineri a fost ultima zi de schi și a fost cea mai aglomerată. Bine, ne așteptam pentru că urma să vină weekendul, probabil au venit destul de mulți bulgari la schi. De asta am și preferat ca sâmbătă să plecăm acasă, ca să nu prindem aglomerațiile din weekend. Dar din păcate condițiile nu au fost mai perfecte pentru că a bătut destul de tare vântul. Cum am zis mai devreme, nici măcar nu mergeau instalațiile până sus de tot. Astăzi este ultima zi aici în Bansko, ultima zi pe pârtie. Din păcate, mâine mergem acasă, dar partea bună este că avem din nou parte de o vreme foarte, foarte frumoasă. E cerul senin, e superb. Problema este că bate cam tare vântul astăzi. Instalațiile de sus până la Todorca nici măcar nu merg. Bine că am fost ieri și am făcut niște poze, pentru că astăzi nu se mai putea oricum. Da, sunt la prima tură, încerc să mă desmeticesc, m-am culcat cam târziu aseară și mi-este cam somn. La mine mereu prima tură e așa de trezire, sunt jumătate adormită, jumătate trează, dar da, hai să-i dăm, să începem ziua, nu? Vai, câtă lume este astăzi, este vineri, vine weekendul și probabil au venit și bulgari la schi. Dar partea bună este că aici, pentru că sunt foarte multe telescaune, nu se la coadă decât, nu știu, maxim 5 minute, chiar dacă este atât de multă lume. Adică astăzi e clar ziua cea mai aglomerată din toată perioada. Dar de asta ne plecăm mâine acasă ca să nu prindem weekendul.
Uite, doar aia de sus. Te filmezi? Da. Deși cam bate soarele exact în cameră. Vai, ce faină a fost partea asta de mai sus. M-am trezit, gata. Din cauza vântului, pârțile înghețaseră foarte, foarte tare. Era sticlă pe jos. Chiar o să las un clip să vedeți cât de înghețate erau. Deci, ia ziceți, cum vi s-a părut vacanța la Bansko anul ăsta? Reușită, reușită. Minunată, sezonul deschid anul ăsta a fost bestial. Așa pârtii n-am mai prins de ani de zile. Vremea superbă, am avut și ninsoare și soare. De tot. De toate. Și frig și cald. Da, exact. Astăzi poate pârtile sunt mai înghețate decât în celelalte din cauza zile. vântului, exact. pentru că sus bate vântul foarte tare. Ultimul telescaun nu e funcționabil din cauza asta. Da, e perfect. E mai aglomerat, într-adevăr, pentru că deja este vineri. Puburile sunt pline, karaoke la greu. Da. Beții, foarte multe beții. Deci aveți parte și de viață de noapte dacă veniți aici în Bansko. Da, este din vrem plin. Să ajungem la spital, da. Dar, din păcate, astăzi este ultima zi, să vină și alții după noi. Problema e că plecăm la timp, că se anunță temperaturi de 11-12 grade și în deja stațiune, deci va fi cald și pe aici. Așa e. Cald și problema este când e foarte cald, zăpada devine grea, umedă și nu prea aluneci la vale. Da, și mai e foarte transpiri. greu și transpiri, deci nu prea e indicat să ai o temperatură mai ridicată. Cam cum e acum e perfect. Dar nu știu câte grade E perfect. sunt. Aici câte sunt? Nu știu, dar în Bansko arăta maxima până la 7 grade. Deci în aici oraș. ar fi vreo 3. Cam așa, 3-4, cam așa. E foarte ok. E Bine, perfect. sus se resimte mai, da, mai pentru puțin că bate pentru că bate foarte tare vântul. Da. vântul și spulberă zăpada. Sunt porțiuni cu zăpadă înghețată, unde trebuie să ai grijă. Nici nu mai poți să spui schiurile în picioare. Grijă, să ai grijă. Grijă. Mare grijă. Grijă. Că suntem Și gliji. din cauza vântului foarte puternic, fiind zăpada înghețată, te spulberă, te ia cu totul. Gata și ultima tură. S-a terminat vacanța. De mâine mergem acasă. Se cam stricaseră pârtile acum spre sfârșitul zilei pentru că înghețaseră foarte, foarte tare, mai ales sus din cauza vântului. Au oprit încă vreo 2 telescaune care duceau sus pentru că s-a întețit vântul foarte, foarte tare. Dar, na, partea bună este că astăzi oricum era ultima zi și am prins 4 zile foarte, foarte bune de dat. Astăzi a fost un pic mai nașpa din cauza vântului, dar ne-am descurcat. Îmi pare rău că merg acasă, m-aș mai fi dat. Dar asta e, orice vacanță ia și sfârșit până la urmă. Oricum, sper că v-a plăcut video-ul ăsta și știu că a fost puțin mai lung, adică cred că o să fie un pic mai lung față de alte vloguri pe care le-am făcut, dar
sper că v-a plăcut și nu v-am plictisit. Și vă mulțumesc foarte mult că vă uitați la mine și până data viitoare, ca de obicei, stay active. Vă salut din Bansko. Pa!